Bună, eu sunt Betty, iar acesta este vlogul meu. Filmează? Ok, haideți să o trezim pe mami, că m-am trezit prima. Haideți, avem tupeu, da? Neața, trezește-te, haide, tu mă afară să fac pipi. Nu mă împinge. Știi ce? O să mă pun cu fundul pe fața ta. Ce să faci acum? Ce, mă trezești? Mă dai la o parte? Te trezești tu? Bună! Ce faci, mami? Vezi că mă dai jos. Nu-i frumos? Nu-i frumos. Dar, știi ce frumos azi? Tu, ce frumoasă ești în dimineața asta. Poți să săptezi ceva la ureche? Haide, dă-mi urechiușa, îmi place să lingă în ureche. Nu mă dă la o parte, te rog. Bine, mă opresc, mergem? Nu știu ce tot face femeia asta, nu știu. Eu stau și aștept. Bine, de fapt, cred că o să bat niște apropouri și o să mă duc să o aștept dincolo. Da, mai ai mult? Ok, mă duc, te aștept dincolo, da? Te aștept, să știi că te aștept, da? Te aștept, grăbește-te. Haide, trebuie să fac pipi, haide. Hai. Femeia asta își bate joc de mine. Serios? Face și pipi înaintea mea? Nu mai suport. Și plus că pute aici. Haide. Oh, Doamne, cât mai trebuie să mă plimb prin casă ca să aud în sfârșit cuvintele mele preferate. Betty, mergem afară, mami? Știam. Da. Încă filmează? Ok, verificăm. Dar uitați ce-i fac. Crede că doar ea-și bate joc de mine? Pune-mi hamul dacă poți. Pune-mi hamul. Prinde lăbuța, dar te prinde pe tine limbuța. Prinde, haide mami, trebuie să fac pipi, grăbește-te. Mama e fraieră. Oh, nu, aproape am pus. Oh, nu. Aoleu, nu. Ok, nu mai am cale de scăpare. Bine, dar vedeți ce drăguță sunt. Gata, face click. Oh, este momentul ăla care îmi place mie mult, când mă pupă, mă mângâie, îmi spune că e cea mai drăguță, cea mai frumoasă, că mă iubește mult și că sunt foarte cu minte, îngerașul ei, da, și că nu iubește alți cățeluși și nu mai există alte animale în viața ei. Eu chiar o cred, da? Nu se întâlnește cu altcineva. Ok. Oh, unde mergi? Eu te aștept aici. Te duci să te schimbi? Somn. Mami? Da, am nevoie și de lesă, într-adevăr. Nu sunt un cățel rău, dar am nevoie de lesă. Ok. Haide, mami, hai să mergem. Scuze, am ridicat iar piciorul, credeam că merge. Haide, unde mergi? Ai pus camera acolo. Ok, bine. Hai. Mă ia în brațe, că eu latru în scară și dacă sunt în brațe, nu latru, să vedeți voi cum fac eu de obicei. Pup. Eu ies prima. Lumină! Sunteți gata să mă auziți cum fac eu în scară? Imediat, vă arăt eu. Doar un pic că mă fac de râs. Un picuț. Da, asta a fost. Vă prezint cartierul. Este cartierul meu. Eu sunt șefa. Am făcut vreo 4 pipilici și m-am întâlnit cu un cuțoi. Doamne, un cuțoi care mi-a comentat și ghiciți ce? I-am comentat înapoi. Da, sunt răuță, noroc că m-a ținut mami, că dacă nu îi arătam eu cine e șefa cartierului. Da. Urmează să facă călică. Ce vă uitați la mine? Ai uitat să mă ștergi? Credeam că a uitat să mă șteargă. N-are cum să uite. Mi-a dat ora asta jos. Femeie, trebuie să mă ștergi pe lăbuțe. Așa. Hai că te aștept. Hai. Vedeți ce lady sunt? Am slugă. Da, am slugă. Pur și simplu îi dau așa lăpuța și mă șterge. Ok, bine, îmi ridic și fondul. Doamne, nu mai suport slugile astea. Ok. Hai odată. Ce se întâmplă? Oh, bună cameră. Zbor. Glumești. Doar nu faci baie, nu sunt jegoasă.
Bine, într-adevăr a plouat afară și da. Serios, chiar mă lași aici? Îmi faci baie pe vlog? Nu pot să cred asta. Hai deodată. Oh, apă călduță, să-mi dai și acolo sub blăniță, acolo, știi tu, acolo. Acolo, de la burtică, da. Pup, mami, pup, hihi. Da, îmi place să am lăbuța pe mâna ei, că na, conexiunea noastră, voi nu înțelegeți că n-aveți o conexiune ca a noastră. Ce-mi place cu apă călduță. Puteți să vedeți cât de entuziasmate sunt și îi dau mereu lăbuța înapoi pentru că sunt o lady. Hihi. Hai, ne dăm și cu șampon, mami. M-am plictisit să stau aici în cadă. Haide. Șampon nou? Miroase a vanilie. Poți să miros? Ups, am dat o limbuță. Oribil. Regret. Ok, hai, dă-mă cu șamponel și pe burtică, te rog. Da, așa, da. Așa, și clătește-mă, da, foarte bine, te rog frumos, foarte, foarte bine. Da, arăt ca un șoarec acum, da, nu-i problemă, bine că nu m-am spălat și pe cap, pentru că după răceam. Nu, mami, nu, mă fac de râs, te rog, nu. Te-ai făcut tu de râs, l-ai pus invers. Nu, vă rog, nu vă uitați la mine, mă întorc cu spatele, nu vreau să mă vedeți cu prosopul meu cu glugă. Da, bine, da, eu sunt, nu pot să mă uit la cameră, nu pot, mi-e rușine, nu vreau. Gata, în sfârșit mi-a dat drumul, Doamne, cât de rușine mi-era. Ce, acum crede că mă mai prinde? N-are cum să mă prindă, n-are cum, ce naiba? Mă usuc singură, nu mă mai usuc cu prosopul ăla. Hai, prinde-mă. Stânga ta, sunt în stânga. Hai, prinde-mă. Sunt în spate, iar în stânga. Unde sunt? Sunt în dreapta. N-ai cum, nu ai cum. Sunt în dreapta, în față, în spate, sus. Prinde-mă, mami. Prinde-mă. Uite, încerc. Aoleu, m-a atins. Nu. Nu prosopul cu glugă. Nu, te rog, nu. Doamne, vecina mea iar latră. Nu înțelege că eu acum filmez un vlog din viața mea. Doamne ferește, să trecem la treabă. Ok, ce miroase așa? Asta e mâncare veche, mami, doar nu crezi că mănânc mâncarea de ieri. Cheamă-mă când pui una nouă. Vreau să miros. Da, e bună. Perfect. Da. De când am mâncat din ăsta? Nu pot să cred. Da, o să mănânc tot. N-am cum. Haideți să vă arăt. Sunteți gata? Haideți să vă arăt ce am. Ăsta este butonul meu de YouTube de 1 milion de abonați. Este al meu, nu al lui mami. Nu, mami face vizualizări cu mine. Dovada acestui video. Da, e al meu. Sunt atât de entuziasmată. Mai filmează? Da? Aolo. Asta e nebună, vrea să se arunce. Hai să ne jucăm cu mingea, mami. Mingea, aruncă. Aruncă, mami. Încă o dată. Haide, mami, mai repede. Am dat gol. Hihi. Haide, mami. Da, asta sunt eu, da. O protejez mereu, ok? Are un bodyguard foarte bun. Știu că arăt ca o veveriță. Lăsați-mă în pace. Dați foarte drăguț. Așa o protejez eu pe mami. Nimeni nu stă ca mine. Nimeni. Nu. Scuză-mă, mami. Unde mergem? De ce te-ai îmbrăcat așa frumos? Poți să-mi zici unde mergem ca să mă îmbrac și eu așa frumos? Te rog? Spune-mi. Alo? Nu pot să plec așa și să te fac de râs. Mami, spune-mi unde mergem. Alo? Chiar n-ai de gând să-mi spui? Alo? Sunt chiar aici. Mă vezi? Sunt aici la ușă. Mami, arăți bine, da. Acum vreau și eu să mă aranjez. Unde pleci? Mami? Ce, mergem undeva? Pleci doar tu, așa, mă lași singură. Măcar mângâie-mă pe portică. Așa, da. Ok, du-te, mami. Și iarăși momentul ăla în care îmi spune că sunt cea mai simpatică și mă iubește cel mai mult și că se întoarce, dar mami mereu se întoarce. Când îmi zice că se întoarce și eu cred că se întoarce. Dar sunt cea mai adorabilă și îmi place că îmi face masaj așa la față, nu știu, chiar îmi place. Da, și cred că de asta sunt eu atât de tânără, că îmi face mereu masaj la față și mă păcește și da, mă rog.
Du-te unde vrei. Eu o să stau aici la ușă. Nu ai cum să treci de mine, domnișoară. Nu pleci fără mine. Ai înțeles? Să văd eu cum treci de ușa asta. Nu ai cum. Mă auzi? Ce faci cu cheia aia? Nu vezi că sunt aici? Alo? Hei, mami, sunt chiar aici. Nu ai cum să... Oh, ok, bine, hai, du-te. Te aștept aici. Pa, mami. Și eu te iubesc. Te aștept. Pup, mami. Iarăși cobor afară. Sunteți gata să mă auziți cum fac în scară? Tocmai ce am venit de afară și Betty nu mai are chef să-și continue vlogul. Habar n-am, e vlogger cu fițe. Mă rog, voiam să vă zic că afară un câine dezlegat a venit la Betty să o muște, gen chiar era să o muște dacă nu o ridicam ca pe un sac de cartofi. Și mă super enervează chestia asta. Bă, frate, dacă știi că câinele tău este ori agresiv, ori nu suportă câinii, pisicile, habar n-am, degeaba zici că e dresat, că e cu minte, că nu știu ce. Atâta timp cât se întâmplă chestii de genul, nu poți să îl lași să umble pe unde vrea el. Chiar nu poți, degeaba l-ai învățat să fie așa. Câinele se ține în lesă, te doare mâna să ții lesa? Nu înțeleg. Deci ăștia, nu știu câta oară, când ies cu Betty afară și se întâmplă asta. O ridic, noroc că am ham. Deci de mică i-am luat ham pentru că știam că se întâmplă faze de genul să o pot ridica așa și să nu o sugrum. Și vă recomand și vouă, dacă aveți câine, să vă luați ham, nu zgardă. Așa. Pe lângă ce ați văzut azi, ziua lui Betty continuă cu joacă și după aia cu ieșit afară iar și după aia cu mâncărică și după aia cu dormit și da, mă rog. Ăsta a fost vlogul lui Betty și să dați un like, un share și un subscribe. Ea a fost Betty și eu am fost stăpâna ei. Vă pupăm și vă iubim. Pa, pa! Diamantele sunt peste tot. Au intrat cu foc și au intrat în joc. Nu te pui cu noi, de noi nu mai e loc. Eu și diamantele sus în top. E șefa din gang și are părul roz. Ne face să zâmbim, nu e ca tine boss. Ei pasă de noi, ne susține zi de zi. Ce face Dia nu e deloc easy. Diamantele sunt peste tot. Au intrat cu foc și au intrat în joc. Nu te pui cu noi, de noi nu mai e loc. Eu și diamantele sus în top. Top.